Dragi radioamatori, începe cea de-a 10-a ediție a radioamatorului, simpozionului de radioamatori de Apeția. Ne bucurăm să vă avem printre noi și totodată vă așteptăm și la edițiile următoare care vor urma. Dorim să putem să păstrăm această tradiție, așteptându-vă de cursul următorul an, în luna mai, la sfârșitul de weekend al lunii mai, în care vom organiza simpozionul cu ajutorul oficialităților, cu ajutorul dumneavoastră și ajutorul sponsorilor. Totodată, pe această cale, încercăm să le mulțumim autorităților și celor care se implică pentru a promova acest sport, acest hobby frumos. Și pentru aceasta avem alături de oficialități pe domnul primar Petru Antal, pe domnul viceprimar Miodrag Stoianov și consilier local Danicco Marinean. Totodată acest Consiliu Local și autorități locale ne sprijină în demersul de a organiza simpozion local al radioamatorismului. Va fi un discurs destul de scurt. La Pești s-au succedat niște evenimente în ultima perioadă, auzile de orașului, exact pe respectiv nouă, este zilele de 1 iunie, ziua copilului, și pentru aceasta, domnul primar, o să fie, vă rugăm să scuzați pe domnul primar, pentru că nu este o activitate la turnul, o comună aparținătoare orașului Peșca, și vom fi foarte scurți în discursul care îl avem. Dorim să facem o poză de grup, care să rămână amintire. Mai avem poză de grup, doar la câteva ediții. În prima ediție s-a făcut o poză de grup și dorim să facem poză de grup, să rămână la caietul de onoare. Și caietul de onoare se poate vizita, o să-l punem pe internet, să vedem de-a lungul anilor radioamatorii care au fost alături și au venit la Peșca la simpozion. Primește cuvântul domnul primar să anunțească câteva cu acest eveniment. Vă mulțumesc! Dragi radioamatori, doamnelor și domnilor, dragi invitați, în primul rând vreau să vă spun bine ați venit în orașul nostru. Sunt foarte bucuros că astăzi din nou ne putem întâlni aici, a 10-a oară. Vreau să vă spun că în acest an sărbătorim a 10-a ediție de când ne întâlnim în fiecare an în orașul nostru. Dar pentru acest lucru vreau să mulțumesc celor care s-au implicat și se implică în fiecare an pentru organizarea evenimentului și vreau să amintesc două persoane dragi mie care nu mai sunt alături de noi, au decedat. Este vorba despre domnul Van Adalbert și Vasilă Ciobăliță. Din păcate, dânsii nu mai sunt alături de noi, dar s-au implicat foarte mult în organizarea acestor evenimente de decursul a 10 ani în orașul nostru. Încă o dată îi felicit pe toți, vreau să vă mulțumesc încă o dată că sunteți alături de noi și vă așteptăm și anul viitor la ediția 11. Dați-mi voie să rostesc și câteva cuvinte în limba maghiară, fiindcă avem invitați și din Ungaria. Vă mulțumesc! Tisztelt elsősorban nagyon szeretném megköszönni, hogy máma együtt vannak velünk, 10. alkalommal. 10 éve minden évben megrendezzük a Pécskai Rádióamatőr találkozót, ezért nagyon tudok örülni. Nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttek ebben az évben is, és remélem, hogy jövőre is találkozunk 11. alkalommal. Nagyon szépen köszönöm, sok egészséget kívánok mindenkinek. Vă mulțumesc foarte mult, multă sănătate tuturor!
Chestiunea care o vedeți aici este pentru dumneavoastră la prezidiu. După poza de grup, puteți să gustați din pâinea de pește. Mulțumesc! Atunci trebuie și o să iau de nume. Trebuie să fac un panoramic. Oh, dar nu se uită toți în față. Pasă! Pasă! Körsugárzó ott van fölötte, csak a kíváncsiságnak. Van egy Felétek körsugárzó, lesz hogy irányítva. ugye? A körsugárzó az megint más. Más a karakterisztikája. Mert hogyha azt a 4 elemes, illetve azt a 4 antennát egyfelé, és bármerre fordítod, érted? Az olyan hegyes súlya lesz neki, hogy a Kárpát-medencét be tudod UR-házni szintlexen. Köszönöm szépen. Tehát egy kicsit attól tartok, hogy a 70 centis sáv elég, ez ki van. Mi a véleményed? Én nem 70 centire. Akkor én már megcsináltam közösítőt hozzá. Az a baj, tudod? De ha egy irányba nézek, ugyanúgy alkalmas az a közösítő. Hogy Tehát az tökéletes, tehát ott nem kell módosítani semmit. Az Én tökéletesen nagyon rossz működik. helyen lakom. Én hiába a tetőre meg nem lehet csinálni akkor antennát. Túl kellene emelni a 10 emeletes épületek tetején. 2 10 emeletes így áll egymás mellett. Van egy 10 méteres lyuk, ahol ki tudod lőni. Mari, Nekem csak ennyi. Mari, még könnyebb lesz a gyereknek fölrakni azt a Hát igen, úgy könnyebb, mert tartóra. ha 4 irányba áll, akkor Egy keményebb szépen meló. berakja, eléri Persze. a kárbócni, jobbról-balról. Között van az a kereszttartom, amit mutattam tegnap. Arra De ott vigyázni kell a távolságokra. Elmondom a kérdést, akkor elmondom. Jó, mehetünk akkor? Román Rádiómotor Szövetség elnök. Akkor fogok kérni egy nevet és egy hívójelentőre. indicativul și numărul. Constantin Daciu, președintele Federației Române, Ianchi Oscar, 3, India Romeo 7. Köszönöm szépen. Miért tartja fontosnak a Román Rádióamatőr Szövetség, hogy személyesen képviseltesse magát és már a rádióamatőr De ce ține așa de important ca Federația Română să aibă în grijă prezența dumneavoastră aici? În calitatea pe care o am, mi-am dorit să cunosc cât mai mult din activitățile teritoriale, din toate regiunile țării, să cunosc radioamatorii la fața locului și aici, mai ales că la aceste simpozioane de graniță vin și radioamatorii din țările limitrofe, cu care avem mai puține relații oficiale, adică se dorește o revizorare. Tehát ő igyekszik, mivel nem régen volt megválasztva, mint a Román Rádióamatőr Szövetségnek az elnöke, igyekszik, hogy az egész teritorium, tehát az egész terület, Románia területén eljusson azokra a helyekre, ahol szimpozionokat és amatőr találkozókat szerveznek, azért, hogy megismerje az aktivitást, megismerje a problémánkat, megismerjen bennünket. A mindennapi életben hogy tartja a kapcsolatot a rádióamatőrökkel? În viața de toate zilele, deci cum țineți legătura cu radioamatorul? Prin cluburile afiliate din România, precum și prin vizite pe care le fac cu ocazia diferitelor evenimente. Personal am fost la Friedrichshafen pentru România, la Buziaș, Temeș, lângă Timișoara, la
Pitești, la Piatra Neamț, la Buzău, la Bălcea, la Frasin, la Suceava, la Iași, la simpozionul de anul trecut, la Câmpul Moldovenesc, la Râmnicu Vâlcea Rutela, în primul an de mandat. Tehát ő igyekszik eljutni azokra a helyekre, ahol rádióamatőr találkozókat szerveznek, ahogy felsorolta a helységeket, ugyanakkor úgy a nemzetközi találkozókra kijutni és képviselni a román rádióamatőr társadalmat azokon a helyeken, ahol megszervezésre kerülnek. Emellett még igyekszik személyi kapcsolatot is felvenni a rádióamatőrökkel személyesen, kontaktpersonál, tehát személyesen is elbeszélgetni a problémáikkal, azokkal a lehetőségekkel, amik még esetleg kiaknázatlanul maradtak. Acum 2 săptămâni am fost la Chișinău, Orhei Moldova, invitați de Federația de Republica Moldova, cu care se intenționează să facem un protocol, ceea ce eu personal, în numele Federației, vrem cu Ungaria, Serbia, Bulgária, țările limitrofe, Ucraina. Tehát most 2 hete volt Chișinăuban, Moldovában, hogy felvegye a kapcsolatot, protokoll kapcsolatot létesítsen a román és a moldáv rádióamatőr szövetség közt. Ugyanakkor igyekszik, hogy ezt a kapcsolatot kifejlesztje, kiterjessze Magyarországra, Budapest-Bukarest közt, tehát a 2 szövetség közt, ugyanakkor a környező országokkal is egy szoros kapcsolatot kéne létesíteni rádióamatőrök között. Elképzelhető-e az, hogy amennyiben meghívást kap magyar részről, akár a debreceni rádióamatőr találkozóra, hogy akkor szeptemberben ott találkozhatunk el? Deci se poate imagina treaba asta ca să fiți invitați și să faceți prezența, adică să fiți prezent la unele dintre întâlniri, cum ar fi Debrecenul sau cum ar fi o invitație din partea Federației Ungare de Radioamatori. Cu mare plăcere, dacă sosește pe adresa Federației o invitație oficială, analizăm cu cine se poate deplasa. Eu personal sunt dornic și chiar îmi doresc să particip, mai ales că timpul îmi permite și resursele proprii care nu implică cheltuieli decât personale. Vreau să spun că eu personal cunosc pe domnul de la Cluj, Hadnagi, atât... Vasile, Lasă. E și doamna telegrafistă la Budapesta. Lendvai Klára. Tehát ő bármikor nagyon szívesen, sőt elvárja, már itt beszélgettek erről a problémáról a debreceni képviselőkkel, azzal, hogy meghívást kap a szövetsége hivatalosan, akkor képvisel és megkeresi azt a lehetőséget, és azt a kis csapatot, akivel ki tudna menni Debrecenbe, ugyanakkor Budapestre is ellátogatni, amikor lehetőség és meghívás van rá, elbeszélgetni a problémákról, közös témákról, gondokról. Nagyon szépen köszönöm. Még egyszer egy bemutatkozást, egy nevet és egy hívójelet fogok kérni. Încă o dată, numele și indicativul. Constantin Neacșu, președintele Federației Române de Radioamatori, Yankee Oscar 3, India Romeo Charlie. Köszönöm szépen. Vă mulțumesc. Nagyon szépen lesz a